că ați venit la lansarea cărților editurii Colorama. Suntem pentru a doua oară la Festivalul Internațional de Carte Transilvania. Ultima dată am fost, e drept, în 2014 și sperăm ca de aici încolo să devină un obicei de a ne prezenta cu stand la acest prestigios festival. Nu vrem să vă reținem foarte mult, pentru că e deja foarte cald, ci definitiv, da. Vă invităm să ne vizitați și la standul nostru, numărul 38, la intrarea în piață dinspre Piața Universității, dinspre Librăria Universității. Îi dau cuvântul domnului profesor, director de editură și de reviste, scriitorul Ovidiu Pecican. Vom prezenta astăzi volumele Uioara Felix, semnat de mine, așa, Filozofii ingenue, semnate de Ovidiu Pecican, și Anotimpul de mijloc, semnat de Iulia Ana Maria Ghidiu. Vor vorbi Ovidiu Pecican, Alice Valeria Micu și Ioan Pavel Azap. În ordinea asta? Da. În ordinea prestabilită, sunt primul căruia revine bucuria de a vă spune vă salut cu respect și cu drag. Mă bucur că au venit și vreo doi oameni pe care nu-i cunosc. Restul pe toți am adus pe listă de acasă. Vine și Rodica, bun venit Rodica. Hai pe canapé, te rog frumos. Ideea e următoarea, că poți să-mi dai volumul tău puțin. Îl am acasă, dar mă gândeam că mai e un exemplar. Uioara Felix este un volum mirabil scris de o poetă de acum bine lansată, care este și o voce critică delicată. De ce zic delicată? Că criticii, după cum știți, de obicei folosesc satârul, barda și cuțitele foarte bine ascuțite. În cazul Emiliei nu e vorba de așa ceva. Cel mult un șmirglu ușor și fin, rafinat, care să rotunjească colțurile și asperitățile. Asta găsim în critică. Dar despre asta vom vorbi mâine, când lansăm volumul respectiv de critică. Revin la Uioara Felix. E un nume care spune totul. Uioara, sigur, un pseudonim al locului adevărat din biografia poetei. Știm foarte bine că poeții nu pot, săracii, să scrie altceva decât despre ei înșiși. Problema este că lumea lor este întreaga lume și lumile posibile, virtuale, care dublează interioritatea imediată. E bine, dacă vreți să o luăm de la Homer, ceea ce mi se pare de bon ton, aș zice că există, dintr-un anume punct de vedere, două tipuri de poezie. Cele care vorbesc, și acum sunt în universul Odiseei, cele care vorbesc despre Troia, un loc lăsat în urmă și, mă rog, cu rătăcirea aferentă pe mare, și cele care vorbesc despre Itaca, locul visat. Aici suntem în Itaca, e clar. Este vorba de Uioara Felix, este vorba așadar de un loc al fericirii, un loc al fericirii virtuale, foste, trecute, potențiale și prin forța scrisului al fericirii reactualizate. De ce? Pentru că siluetele celor dragi care au trecut prin fața ochiului interior sunt din nou prezente. Pentru că există legături pe care știm de la Isus, nu din altă parte. Iubirea le face eterne. Dragostea este ceea ce contează, ceea ce salvează lumea, cum amintea și Dostoevski, cu un drum. În Uioara Felix găsim așadar o poezie înmiresmată de trăirile care leagă eul poetic de personajele unui anume loc sau moment, de raporturile și retrospective pe care poezia le poate născoci și crea. Mă întreb mereu când citesc asemenea cărți inspirate, frumoase, dacă Proust a preluat de la poeți acest mod de a lucra cu memoria. Salut, Lucian, bun venit! Sau dacă dimpotrivă, poeții au învățat de la Proust. Părerea mea este că, deși nu o spun, ei au învățat și de la James Joyce și de la mulți alți autori. Ar fi interesant de scris odată o poezie un eseu despre
poezia care s-a inspirat, să zicem, din universul fantasmatic și în același timp narrativ, al cui? Al lui William Faulkner. S-a vorbit atâta despre prozatorii care scriu ca Faulkner în literatura română, dar despre poeți încă nu. Ei bine, în Ioara Felix eu am descoperit diverse filoane cu care poeta intră în dialog. De pildă, filonul de la Acționes Grupe Banat, poeții germani ai secolului trecut, deja, iată, ai generației tinere din anii 80. Era acolo Horst Samson, care n-a făcut nici mai mult, nici mai puțin, decât efectiv să își pună amprenta lirică într-un stil aparent sec pe întreaga sa biografie și a făcut pur și simplu autobiografia. Nu suntem foarte departe de această modalitate și mi se pare o modalitate absolut cinstită de a veni în poezie, aceea de a veni cu bagajul de acasă, cu tot ceea ce e semnificativ, cu tot ceea ce este important pentru persoana care scrie și mai ales cu tot ceea ce această persoană năzuiește să salveze de la uitare, din neant și să transmită altora, descoperind valențele și semnificațiile, rezonanțele, dacă doriți, lirice. Până la urmă, problema subiectului mi se pare tranșată de mult în poezie. Nici nu mai contează. Cred că de pe vremea lui Mallarmé nu mai conta prea mult ce scrii, important era cum scrii. Nu era un contemporan al lui și un vecin de scară poetică, ca să zic așa, acela care a zis de la musique avant toute chose. Da, într-adevăr, poezia este un susur, este, dacă vreți, o șoaptă, uneori este și un țipăt, alteori este o isterie, dar mereu, ceea ce se scrie este mai puțin important decât cum se scrie. La urma urmei, cineva a întrebat la Hollywood câte tipuri de film pot exista și asta Ioan Pavel Azap știe mai bine decât mine, a zis, e simplu, filmele de succes sunt de un singur tip. Un băiat iubea o fată. Cam așa este și cu poezia, cred. Un băiat iubea o fată sau o fată iubea un băiat, doar că în locul celei de-a doua persoane pe care o amintesc aici, este o liră. Este lira poetică. Cineva se apropie sub auspiciile zeului Apollo, chiar dacă suntem creștini, zeitățile antice au dobândit o altă vibrație în cugetul nostru și, animat de muză, iată, atinge coardele lirei. În Ioara Felix, Emilia Poenaru moldovan o face cu artă, o face cu sinceritate, o face cu altruism. De ce cu artă? Pentru că știe cum să scrie despre lucrurile care o emoționează și care pot fi transmise ca emoție artistică. De ce o face cu iscusință? Pentru că, cum să vă spun, iscusința fără substanță nu merge, la fel și substanța, dacă o pui cu neîndemânare, nu obții întotdeauna efectele, să zicem, pe care în pictură Vameșul Rousseau le obținea și care erau fermecătoare. Așadar, lucrurile sunt bune, mai ales pentru că ele sunt transmisibile de asta dată. Nu uitați și nu uit nici eu că poezia este și o formă de comunicare. Uneori oamenii spun prea multe cuvinte, e o inflație, nu mai putem comunica prin cuvinte. Cum continuăm? Unii zic, avem două mâini, avem picioarele, putem comunica și altminteri. Alții zic tăcerea, nu? Maestru Mihail Sadoveanu era un maestru al tăcerii. Îi plăcea să tacă împreună cu cineva și zicea că au avut momente foarte bune. Mai există însă și altceva, există vibrația poeziei, care nu este nici tăcere, dar este și tăcere, nu este nici vorbărie, dar folosește vorbele și până la urmă toate acestea sunt niște vehicule cu contrapuncte, dacă vreți, contraste, care transmit emoția. În Uioara Felix, Emilia reușește acest lucru și o felicit. Vă recomand cu tot dragul această carte. Mulțumesc! Mulțumesc! Dau cuvântul lui Alice. Da, ne-am dat cuvântul așa ca la plenarele de partide pe vremuri. Bine v-am găsit pe tărâmul poeziei, pe tărâmul literaturii. Este o foarte mare onoare pentru mine să fiu aici, la dreapta
revistei Steaua cu reprezentantul ei de vază, n-aș fi crezut niciodată în liceu atunci când citeam literatură, nu că voi ajunge să fiu publicată, dar că voi ajunge să vorbesc și să fiu între asemenea oameni, între asemenea reviste și mă mândresc și eu că sper să pun o cărămidă importantă la bunul mers al revistei Apostrof. Poezia, așa cum spuneți, cum spunea și Ovidiu Pecican, dar cum spune de fapt foarte frumos Ion Mureșan, că suntem noi așa la Cluj, în orașului Murii, cum îi spunem noi, poezia și poeții, de fapt, poeții sunt sistemul imunitar, sunt anticorpii unei societăți bolnave și cred, dați-mi voie să afirm cu toată tăria, trăim într-o societate bolnavă care are foarte, foarte mare nevoie de poezie. Emilia Poenaru, moldovan, ne aduce pe tărâmul poeziei, de această dată apelând la resursele trecutului, la autoreferențialitate, la nostalgie, la vremurile, vârsta de aur, aceea pe care și Hölderlin o utiliza și vorbea despre nostalgia aceasta. Cum să nu te emoționezi când exact în poemul de titlu Emilia începe așa: malul stâng al sternului, firavă cumpănă, poartă în sticlosul tropot uioara Felix. Ce să mai spui? Malul stâng al sternului, nu trebuie să vă explic dumneavoastră ce vrea să spună cu asta. Important este că o spune atât de frumos, căci sugerează, iată, visul. Și Emilia știe să o facă cu foarte mare profesionalism, nu degeaba este și editor de poezie, nu degeaba a citit ceva biblioteci la vremea ei și se vede, și nu degeaba ne-a adus pe toți aici în jurul poeziei, căci nu-i așa, poezia ne unește într-un fel în care numai credința mai poate să o facă. Și aici am să amintesc din nou ceea ce spunea Ion Mureșan, că poezia este dovada existenței lui Dumnezeu, că poezia înseamnă armonie și că armonia este însăși divinitatea. Așadar, citiți poezie, haideți să fim conectați cu toții prin armonia pe care o aduce poezia, prin armonia divină și să punem puțin în umbră boala societății de care trăim. Să chemăm ambulanța spirituală, poezia, care să ne vindece pe toți de ceea ce suferim astăzi. Mulțumesc! Tu spui ceva? Nu? Așa. Alice, cred că ție o să-ți revină rândul da? Da. Te prezinți tu și apoi ea. Bine? Doamnelor și domnilor, dragi prieteni, domnișoare, iubiți concetățeni, vorba domnului Iliescu, vă amintiți de domnul Iliescu? El nu-și amintește de noi. Oameni buni, mi-a apărut o carte. Asta e extraordinar. Vreau să vă spun povestea ei. În 1979, acum un veac și acum un mileniu, am debutat cu poezie în revista Forum Studențesc. Redactor era acolo un anume Ioan Temorar, care între timp din poet a devenit și romancier, așa cum se cade să facă toți poeții după vreme. Mă așteptăm ca și romancierii să se apuce cu toții de poezie. Dan Drăgan a și reușit asta și îl felicit. Nici nu știu dacă cu poezia ai început, Dane, sau cu poezie, iată, și ai trecut la roman. Foarte bine. Ei, am debutat într-un moment care a fost foarte important pentru mine, căzusem la facultate. Nu aveam de ce să mă agăț, de ce să căutam un catar ca și Ulise în fața sirenelor și dintr-o dată mi-a apărut în cale acest lucru. Nu vă pot spune cât a contat faptul că mi-au apărut vreo 3 poeme pe un colț de pagină într-o revistă studențească pe care nici cenzura nu o citea.
Norocul meu. Nu că aș fi fost subversiv, dar pur și simplu era un spațiu de libertate. E bine, multă vreme mai apoi am scris poezie fără să o mai public pentru că mi s-a părut, și cred și acum asta, că există și poeți uriași lângă care nu poți să stai oricum. Îmi plăceau foarte mult poeții ininteligibili, aparent. Îmi plăcea de pildă Eliot. Îmi plăcea și celălalt american, Ezra Pound, deși era un personaj controversat. Dar îmi plăcea mai mult la Pound nu atâta poezia, am impresia cât, dacă mă gândesc bine, cât faptul că îl sprijinise cu mult devotament pe un prieten inițial necunoscut, apoi tot mai bine cunoscut, pe nume James Joyce. Ăla aproape orbise, dar scria cu încrâncenare și Pound se străduia să fie publicat acest prieten, care în multe țări era interzis. Pentru că, mă rog, cenzorilor pudibonzi li se părea că sunt prea multe scene explicite în Ulise și în alte proze ale lui. În fine, trec ani, mă iau în serios în alte privințe, știți cum e în viață. Mai întâi te însori, pe urmă îți dai doctoratul, pe urmă te gândești oare cum va fi cu pensia. În fine, apar tot felul de accidente obligatorii. Și, dintr-o dată, a năvălit asupra mea poezia, destul de obraznică, vreau să vă spun. Spunându-mi, mă neglijez în halul ăsta, păi am zis, nu mă pot pune cu poeția uriașă. Păi da, dar pune-te cu aia pitici. Da, cu aia pitici poate că aș izbuti. Pitici în ce sens? E rândul tău, a zis muza, să decizi în ce sens, pitici. M-am gândit, ar trebui să scriu o poezie care să-mi semene? Dar cărui eu din mine să-i semene? Pe scurt, până la urmă răspunsul veți vedea aici. O poezie pe care am intitulat-o un pic obraznic și un pic oligofren, Filozofii ingenue. Voiam să zic filozofii naive, dar erau alți poeți care au folosit cuvântul naive în titlurile lor și n-am mai îndrăznit. Cred că am încercat să fac un lucru absolut imposibil și probabil că n-am reușit, de-aia vi-l și mărturisesc cu onestitate. Am încercat să-l combin pe Hölderlin cu jocurile de copii. Să fiu pe cât posibil cât mai simplu, ba chiar simplist, naiv dacă e cu putință, pentru că Mircea Cărtărescu, de pildă, sau alți colegi de generație au demonstrat că poți să faci poezie bună cu neologisme, cu dicționarul alături, cu tot felul de cuvinte venite din specialitățile științifice, dar mie mi-a plăcut mereu Emil Brumaru, mi-a plăcut Foarță în felul lui, mi-au plăcut poeții care au făcut din limbă o pastă, cum să spun, diafană, care se poate întinde până și peste nimic și să-i dea o expresie și substanță. Dacă am reușit, veți vedea dumneavoastră în caz că vă va interesa să răsfoiți acest volum, pe care îl iubesc, fiindcă nici măcar nu e al meu. Poezia mea a folosit pretext unei provocări pe care am făcut-o vărului meu primar după tată, Alexandru Pecican, mai mare cu 3 ani decât mine, în 2013, căruia i-am spus, Sandule, fă-mi, te rog, pornind de la tablourile maestrului meu favorit, Hieronymus Bosch, acest flamand inegalabil, fă-mi, te rog, niște colaje, astfel încât să fie ca și cum Bosch ar fi printre noi, un artist postmodern, care ne și cunoaște și dintr-un gest de prietenie ni se asociază. Și a zis bine. Și am așteptat. Și a făcut aceste splendide imagini pe care până în prezent n-am avut posibilitatea să le editez la mărimea care să le facă inteligibile și care e exact asta, și nici în culorile originalului. Prin original înțeleg lucrarea lui Alexandru Pecican și nu a lui Bosch, deși am văzut niște Bosch original în vizitele mele, ca și probabil câțiva dintre dumneavoastră, dacă nu chiar toată lumea, în muzeele Europei. Splendid. E bine, imaginați-vă, Emilia și cu Lucian, și o să vă rog să-i aplaudăm acum cât mai vorbesc, au făcut posibil acest lucru, au făcut o carte frumoasă. Există cărți bune, există cărți care te intrigă, există cărți pe care le azvârli și pe urmă le cauți sub dulap sau după pat, dar există și cărți frumoase. Cărțile obiect, cu care vrea să dormi pe noptieră sau sub cap, sau nici nu vrei să dormi. Te uiți la ele, mi-amintesc vârsta când încă nu știam citi, mă uitam la imagini și visam asupra lor. Visam. Și cred că mulți am păstrat acest reflex și acum. Asta e o astfel de carte.
Îmi place enorm, îmi place că Sandu, care a murit în 2017, în luna septembrie, fie iertat, a reușit să iasă la lumină cu această parte necunoscută a operei lui de grafician, el care era și regizor de teatru, a făcut și film underground, a scris împreună cu mine și a scris și separat proză și poezie. Sandu e din nou prezent și de fapt asta e sărbătoarea lui, dar e dincolo de această sărbătoare de familie, eu și cu el, verii primar, iată, dincolo de asta este și, repet, sărbătoarea lui Lucian Andrei, cu iscusința lui, care folosind cu o măestrie de nedescris materialul pe care l-am pus la dispoziție, a dat această eleganță și coperte și conținutului. Mulțumesc tare, Lucian, mulțumesc că ai putut să vii, știu că ai avut necazuri cu sănătatea în ultima vreme, sper că ești bine. Emilia, nu ești doar poetă, nu ești doar coordonatoarea cercului literar, ești și o binefăcătoare a poeziei, ceea ce e minunat. Asta mi-amintește de personajele lui Robert Musil din Omul fără însușiri. Acele femei care, în atmosfera vieneză pe care o știm, în care se manifestau și Wittgenstein și atâția alții, făceau lucrurile posibile. Mare lucru, mare lucru. Vă mulțumesc din suflet, nu mai am nimic de adăugat. Am fost și confesiv, am fost și evocator și am arătat și că știu un pic de pictură din secolul 15-16. Mulțumesc mult! Adică asta îți rămâne ție. Da. Despre Emilia să vorbesc a fost ușor, pentru că mi-e prietenă. Despre Ovidiu Pecican să vorbești este deja altă ligă. Însă, ba da, suntem prieteni și dovada prieteniei este faptul că mi-a pus o poreclă. Știți, există sate unde marea majoritate a locuitorilor băștinași au porecle, iar viniturile nu primesc porecle. Ei bine, se pare că în satul lui Ovidiu sunt băștinași pentru că am poreclă și porecla mea este Ulisa. Nu degeaba făcea Ovidiu Pecican o incursiune în literatura antică și în Homer. Așadar, îi mulțumesc foarte mult pentru această poreclă, care este de fapt o transformare a poreclei pe care o aveam în școala generală și care era Ulise. Probabil colegii mei făceau o asemănare doar cu numele, fără să își dea seama prea bine ce fac, însă au fost izvorul acestei porecle care mi este foarte dragă și pentru care îi mulțumesc. Ovidiu Pecican se alintă când spune că a debutat cu poezie și s-a reîntors la ea. Să fim serioși, din poezie nu pleci niciodată, nu pleci nici pe lumea cealaltă. Ovidiu Pecican scrie o poezie așa cum îl vedeți, aparent ludică, în esență profundă, serioasă, discretă. Nu mai mult decât am să vă spun că stăpânește foarte bine prozodia, pentru că Ovidiu Pecican nu degeaba iubește istoria veche. Lui îi place și se pare că se simte foarte bine în zona poeziei clasice, cu prozodie, cu rimă, cu ritm, cu măsură, cu tot ce vreți. Și este aici niște mici bijuterii, inclusiv ilustrațiile de care vorbea atât de frumos, au în ele uneori un vers, două, care sunt poeme în sine. Iată, de exemplu, jos în miezul lumii, forme și mișcare. Însoțesc o ilustrație absolut fermecătoare, însă lângă ea e un poem care se numește Raza. De fapt, întregul volum este străbătut de lumină, văzut în complementaritatea umbrei. Stăruie lumina cu rotirea ei, peste viduri dense trec numai scântei. Jos, în miezul lumii, forme și mișcare. Mijlocul cununii se înalță în soare, unde irizează și străbate drept. Nu te poți ascunde, ți s-a înfipt în piept. Sigur că la suprafață pare un joc, însă noi suntem aici cititori profesioniști de poezie și înțelegem foarte bine că Ovidiu Pecican își disimulează puțin toate trăirile și își ascunde
îndărătul ludicului pe care îl cunoaștem foarte bine, trăiri profunde, filozofii discrete, așa cum îi stă bine unui intelectual rasat. Da, aș vrea doar să-l întreb unde este prietenul imaginar Bellarmine în tot acest volum, pentru că vorbește despre Hölderlin, are și un poem în care începe cu versul în poiana lui Hölderlin, nu-i așa, Ovidiu? Deci spune-ne cum e cu prietenul acela imaginar, dacă există sau nu în poezia ta, sau poate că trebuie să-l așteptăm într-un volum viitor. Va exista pentru că știți cum e, de poezie te apuci greu și te lași și mai greu. Așadar, îi doresc recidivă plăcută și dumneavoastră o lectură agreabilă pe care vă recomand cu foarte, foarte mare căldură. Iată cum un critic literar ne dovedește că nu e un poet tratat. La provocare, răspund la această provocare amicală cu un răspuns grafic. Aici sunt cu prietenul imaginar. Eu în clasa a doua, el în clasa a cincea. Este autorul acelor imagini despre care vorbim și el a avut gentilețea să recupereze o poză noastră din copilărie, dintr-o vacanță fabuloasă, în care eu sunt personajul mititel și, să o mai spun, grăsuț. Da, prietenul imaginar există, sigur. Permiteți-mi, pentru că tot am luat microfonul, să zic un poem foarte scurt, dacă îl mai găsesc. Da, se cheamă Trec anii. Exista un mare poet care a vorbit despre trecutul anii, dar la mine trec altfel. Deci, trec anii ca porcii și în zări se îndeasă. Ieri veneau ață, azi se întrec să iasă. Trec zilele, anii, se duc ca guzganii. Tot ce aveau în față e umbră măreață. Trec anii pe rupte, se duc să se înfrupte dintr-o altă viață. Amurg peste ceață. Mulțumesc mult! Voi citi și eu o poezie, nu vreau să vă plictisesc cu mai mult. Sufletul e deja în trenul spre casă. Degeaba întreb de la fereastra blocului, cucule, câți ani îmi dai? Se întoarce scârbit în pădurea lui, chiar în cuibul lui părăsit. Nu așa știa el lumea, nici eu nu știam așa, ca o dungă tremurătoare între bucurie și tristețe de nevindecat. Îmi fac planuri serioase pentru viitor, ușurând munca următorilor ciocli, care s-ar sufoca pe scara îngustă a blocului sau într-un ascensor de pe vremea lui Dej, în momentul acela când bat glorios clopotele doar pentru mine. Sufletul e deja în trenul spre casă, urmând șerpuirea Mureșului prin păduri. Mai rămâne trupul să-l duc. Străine, cucule, urmează-mă și tu, fii așa bun și răspunde-mi, încotro e cuibul. Mulțumesc! Aș dori să o invit pe tânăra poetă Iulia Ana Maria Ghidiu, poetă și doctor în relații internaționale și om de radio. Știe vorbi foarte bine, dar o să te las în locul meu pentru că, da, vor vorbi întâi ceilalți despre volumul tău și pe urmă, așa, pe urmă tu. Bine. Se va prezenta volumul Anotimpul de mijloc. Da, bună ziua! Mai întâi vreau să spun câteva cuvinte, nu foarte multe, despre Cercul Literar de la Cluj. Iată un proiect care cu o tenacitate demnă de admirat, pe care cu o tenacitate demnă de admirat Emilia Poenaru Moldovan
îl duce de câțiva ani și nu ca de 5 ani și nu ca pe un capriciu, nu ca pe un hobby, ci cu rezultate deosebite. Sunt câteva zeci de cărți publicate și proză și poezie, volume de autor și antologie în acest an și proiectul continuă în continuare. Este un lucru admirabil în condițiile în care știm foarte bine cum se editează cărțile astăzi, câți cumpărători sunt, câți din domeniul privat, să spunem așa, își investesc banii în astfel de proiecte editoriale care nu sunt în majoritatea cazurilor un succes răsunător financiar, dar iată că dacă cineva apare acum în această colecție, putem să o numim astfel, e deja un certificat de intrare în casa literară. Amintea Ovidiu Pecican de poeți sau scriitori, poeți și scriitori care se exprimau foarte bine prin tăceri sau prin gestică. Aș aminti aici pe Negoiță Irimie, care îmbina foarte bine puținătatea cuvintelor cu o gestică bogată și comunica extraordinar prin ceea ce aparent nu spunea. Așa este și cu poezia. Poezia spune mai mult prin ceea ce nu spune direct în versurile sale și aceasta a fost și senzația pe care am avut-o, aceasta a fost senzația pe care am avut-o după ce am citit volumul Iulia Ana Maria Ghidiu, că poeta are puterea, nu știu dacă scrie mult în start și elimină pe parcurs, dar majoritatea poeziilor sale sunt concentrate, sunt epurate de balast stilistic, de explicații pe care uneori le-am dorit să fie textul mai clar, mai aparent că ar comunica mai bine cu cititorul. Dar în anumite cazuri fericite, cum este și acesta de față, tocmai această concentrare, această limitare la puține versuri, dar nu la puține cuvinte, este mai de impact și izbutește să comunice mai mult, să facă legătura, comunicarea mai benefică între autor și cititor. Dacă ar fi fost după mine, eu aș fi scăpat mai ușor de această prezentare. Aș fi citit prefața lui Victor Constantin Măruțoiu, care sintetizează foarte bine esența cărții, da? Dar n-am vrut să-i răpesc plăcerea de a vorbi și el. Evident că citind același volum și este inevitabil să nu descoperi anumite teme comune cu ceilalți lectori. Și citindu-l și cu, cum să spun eu, cu interesul de a vorbi sau de a scrie. Ce m-a atras și mi-a plăcut în mod deosebit este autobiografismul acestui volum, dar nu este un autobiografism explicit cu date, locuri, fapte. Apare bunicul, este personajul catalizator al volumului, care poate fi și un inițiator, sau și cel care deschide drumurile copilului, arată încet, cu grijă, dar conștient de ceea ce face, cam cum stau lucrurile în lume. Lăsându-i, bineînțeles, dându doar impulsul, imboldul, lăsându-l să descopere singur mai departe lumea, oamenii și implicit pentru cine are vocație, poezia sau alt teritoriu al cultivării imaginarului, imaginației. Da, evident, pe un fundal. Eu cred că și poezia și proza, și de fapt spun un lucru comun, nu am descoperit Eurata, sunt autobiografice, cu sau fără ghilimele. Nu neapărat la modul narrativ, că am trăit acolo, am făcut, am dezbătut, dar totul pornește din biografia noastră concretă, chiar din subliminal, din întâmplările noastre, din cărțile citite, din prietenii noștri, chiar dacă nu uneori nici noi, nici cei care scriu, nu sunt conștienți care a fost declicul, ce eveniment, ce împrejurare, ce mai fericită sau mai puțin fericită din viața lor i-a determinat să scrie ceea ce au scris sau, mă rog, să picteze, să facă un film și așa mai departe. De
Bineînțeles că pentru ceilalți este și mai puțin vizibil acest lucru, pentru cei care nu sunt autori, dar pe de o parte, pe de altă parte, s-ar putea ca o carte să spună, un film, un tablou, să spună mai mult privitorului, cititorului în cazul în speță, despre autor decât îi spune autorului însuși. Asta, bineînțeles, în cazul cărților reușite a scriitorilor de vocație. În ciuda tinereții, n-am să spun ce vârstă are autoarea, dar este tânără. Se află al doilea volum personal și este un volum foarte echilibrat, un volum foarte unitar, un volum foarte bine structurat. Un alt motiv, regăsibil în această carte, care am decelat, este cel, cum să spunem, religios, dar nu este vorba de un religios ilustrativ, nu este, ci este vorba de, mai degrabă de, cum să spun eu, religiozitatea ca trăire. Tot la fel este o trecere în transcendental și un fel de sprijin și de modalitate de a nu ne simți singuri în lume și de a nu abandona și de a ne auto-abandona, pentru că putem renunța nu doar la ceilalți, ci și la sine, la noi înșine. Revenind la ludic, aș citi un poem, pagina 26. Tocmai pentru a ilustra acea transpunere, acea transfigurare a biograficului în poezie. Dorotea se numește poemul. A apărut în perimetrul strâmt al parcului, de unde aduceam apă de izvor. I-am reținut numele care nu seamănă cu cele obișnuite. Am legat primele cuvinte, sfindând înălțimea în leagănele ruginite. Dorotea era slabă și neînfricată, o ajutau ochii albaștri, se avânta în împărăția leagănelor, știa foarte bine cum merg lucrurile. Mai erau câteva zile până la Crăciun, am revenit în parcul unde fulgii mi-au pierdut copilăria într-o tornadă. Acest final amplifică sensurile, dă mai multe sensuri poemului. Într-un singur loc am descoperit un jocul pur, care ar putea fi punctul de pornire un alt volum. Este un joc lingvistic, dar probabil că într-o construcție mai amplă, în construcția unui volum, ar ieși o carte interesantă. Este și un poem fără titlu. Cubul cub sau cubul cuib. Este, cred că doar așa un cârlig, un semnal aruncat cititorului, dar nu merge pe această direcție, este doar sugerată sau, nici nu știu dacă voluntar sau involuntar, dar e posibil să fie un punct de pornire pentru o carte care ar schimba, scrisă pe alte coordonate decât anotimpul de mijloc. Oricum, anotimpul și titlurile știm că fiecare cititor le poate interpreta în felul lui. Anotimpul de mijloc poate însemna și această trecere de la ce s-a scris în primul volum, acesta și în următorul. Cam atât am avut de spus. O felicit și bănuiesc că ne va citi și autoarea câteva poeme. Poate să fie mai multe pentru că sunt scurte, cum am spus. Și mă bucur că suntem de față la un astfel de eveniment. Întâi și întâi dați-mi voie să fiu 5 secunde subiectivă și să-i mulțumesc pentru prezența aici domnului Adrian Țion, care este primul critic ce a plecat asupra poeziei mele și n-am să-i pot mulțumi îndeajuns niciodată. Este omul care cu foarte mare generozitate se apropie de poeți și îi susține și scrie despre ei atât de frumos și de aplicat. Da. Pe Iulia Ghidiu
o cunosc de multișori ani, atunci când ucenicea între ale scrisului de poezie. Între timp a devenit o poetă serioasă, poate prea serioasă uneori, extrem de cuminte, însă foarte riguroasă. A citit multă poezie, a învățat de la fiecare, însă își ascultă vocea personală. Poezia ei este așa, panaceică. De fapt, toți dorim să ne salvăm. Toată viața nu facem altceva decât să găsim modalități de salvare, într-un fel sau altul. Ei bine, pe foarte mulți dintre noi, scrisul de poezie ne-a salvat. Ne-a salvat de singurătate și însingurare, ne-a salvat uneori de pierderea minților atunci când am trecut prin situații dificile. Așa că Iulia Ghidiu își asumă această poezie salvatoare, oferindu-ne nouă cititorilor locale, dar în primul și în primul rând oferindu-și sieși o cale de salvare. Acum există două modalități. Ne putem salva prin credință sau prin poezie. Prin credință este uneori extrem de dificil. E o cale grea, e o cale aspră. Iată că poeții ne întind o mână și încearcă să ne arate un drum, o cale posibilă. Și cum să nu pășești pe o astfel de cale? Când Iulia ne vorbește cu discreție, cu exact atâtea cuvinte câte sunt necesare, despre ziua întâi. Și dați-mi voie, înainte de a vă citi ea, să vă arăt cât de frumos poate să sune poezia ei. Grăbesc cu gândul pașii spre altar, în cel din urmă ceas al nopții, așa cum bunicul întâmpina minunea cu alaiul în robe aurite, ridicând icoana spre înălțarea lumii, în așteptarea bătăilor triptice la ușa milei. Îmbrac armura anilor tineri, cum purtam în horă haina dimineții de a doua zi după un somn de veghe prelungit. Miroase a buchet de aprilie la gândul nașterii, odată de la Dumnezeu și odată de la Dumnezeu și mama. În ziua întâi, gândul nu poate fugi prea departe dintre coastele morții, se vede lumina. Nimic de spus mai mult, niciun cuvânt în plus. În acest poem, Iulia ne oferă, de fapt, un subiect de dezbatere pe care sunt convinsă că toți cei care suntem aici am putea o duce cu toate bibliotecile noastre cu care cred că am putea pune de un târg împreună, nu-i așa? O felicit pe Iulia și îi admir cu toată sinceritatea, tenacitatea cu care a învățat cu foarte multă rigoare ucenicia între ale poeziei. Bravo, Iulia, felicitări! Bună ziua! Eu sunt cel care am scris prefața și mă simt onorat că Iulia mi-a dat această încredere în mână, că este foarte important în cine ai încredere să-ți pătrundă acest univers al manuscrisului, pentru că manuscrisul înainte să apară pătrunde în mâna editorului și al prefațatorului și aceea formează o familie cu tine. Este familia acelui volum. Vreau să o felicit pe doamna Emilia Moldovanu pentru ceea ce reușește să facă de 5 ani la Cluj. Este unic, este frumos. E bine că fiecare grup literar din Cluj poate să aibă o calea sa aparte. E ceva frumos. Îi încurajează frumos să-și păstreze linia. Și eu la Cenacul Vox în Apoceni să fac același lucru, unde și Iulia uneori vine. Mă bucur că se merge pe această linie a identității personale, a nu scrie ca și un grup, ci a scrie identitar. Mă bucur că
respectul din partea scriitorilor îl are, pentru că văd aici foarte mulți, pe Daniel Moșoiu, Adrian Țion, profesorul Mocanu, care știu că atunci când a trebuit și eu să aleg odată, dacă zicea Alice foarte frumos că avem alegeri în viață și nu ne gândeam că o să fim aici, să vorbim, nu mă gândeam când treceam prin târgurile vechi de carte că o să fiu la prezentare niciodată. Și știu că atunci aveam de ales între drept și teologie și domnul profesor a zis, zice, atâta spun. L-am pregătit pe, acum Dumnezeu să-l ierte, pe preasfințitul Crihalneanu și zice, el s-a dus frumos pe partea teologică. Atât a zis, deci nu a zis fă una sau fă alta. Atunci am înțeles ideea și m-am dus pe zona teologică, făceam gramatică, așa de atunci și la drept și la teologie. Și a rămas așa o zicere frumoasă, adică un scriitor care nu-ți arată calea că ca politicul trebuie să faci aia, nu, îți dă așa o nuanță. Și tu după aceea trebuie să o vibrezi cu partea ta. Pe Ovidiu îl felicit pentru că e acum un titan aici și cu La Mongolul și Avalonul și Steaua și o să mă întreb, zic, dar orice revistă îl sun pe Ovidiu. Zic, gata, acum am nevoie, îl sunăm. Felicitări. E o echipă pe care Emilia a adunat-o foarte bine și cu Azap de la Tribuna și Alice de la Postrov. Deci înseamnă că e un proiect frumos. Iar Iulia e tânăra care pășește și pe această zonă criticii și a poeziei. Îmi place cum le echilibrează frumos. Acest volum este unic. Este o voce feminină și ceea ce îmi place la Cluj este că vocile feminine nu se aseamănă. Dacă citiți pe Emilia Moldovan, dacă o citiți pe Alice Mâncu, dacă o citiți pe Iulia Amalia Ghidiu, dacă citiți pe oricine, pe Rodica Marian, dacă o citiți, veți vedea că sunt total diferite. Are fiecare universul său și universul atât de bine construit și de frumos încât parcă ești într-o grădină veche orientală. Deci cu minunății, cu fiecare foișor deosebit. Da, frumos, frumos. Și Iulia, nu vreau să vă țin mult, despre Iulia am scris aici, Iulia are această linie harică a acestei poezii care merge pe zona aceea între credință și poetică, pentru că, vedeți, și credința pentru a intra în sufletele oamenilor, vorbind de creștinism, a trebuit să fie transpusă de Isaac Siru în poezie. Catolicii pentru a contrareforma reforma, deci a lupta contra reformei, au avut nevoie de Uniunea al Crucii, au avut nevoie de acești psalți poetici pe care au pus din nou credința ca să arate că și literatură, deci că e și suflet, nu e numai dogmă. La fel și în zona iudaică, a fost David, Solomon, au fost, deci întotdeauna credința pentru a ajunge la sufletul oamenilor a avut nevoie de poezie. Și la fel și poezia a avut nevoie de acel mic simbol de credință care poate fi din orice lume, dar a avut nevoie, acel sâmbure care să înmugurească. Pe această zonă merge foarte bine Iulia. Are această linie a ei, are această linie de desconstrucție și Alice mi-a luat poemul, eu vreau să citesc Ioan I, pentru că pe ea acea zi întâi este, știu și un pic din istoria de familia Iuliei, este un pic din viața ei. Și pentru ea bunicul e eterna ziua întâi. Cu el începe, cu el se încheie ziua. Deci bunicul e acolo, e ceva deosebit. E acea zi întâi pentru ea. În universul ei, dacă la început pentru noi a fost creată lumea, pentru Iulia este bunicul. Aceea este ziua întâi a ei. O felicit, restul e în prefață. Felicitări, Iulia, să mergi pe această voce a ta. O felicit și pe Emilia pentru că a îndrumat-o foarte bine. Nu s-a impus nici cum. Felicitări, felicitări. Ai un proiect, Emilia, superb, iar Iulia, continuă așa. Mulțumesc! O să o auzim pe Iulia recitând și citindu-și 2 poeme și apoi am terminat. Așa vă aștept la
standul nostru 38 să mai povestim acolo. Mulțumim! Bună ziua tuturor! Vreau să încep prin a-i mulțumi domnului Gabriel Bota pentru evenimentul Editurii Colorama, care are loc astăzi, și pentru ocazia de a fi în mijlocul dumneavoastră. Le mulțumesc călduros antevorbitorilor mei care ne-au adresat, iată, cuvântul lor despre Anotimpul de Mijloc, lui Alice Valeria Micu, domnului Ovidiu Pecican, lui Victor Constantin Măruțoiu și Emiliei Poinaru Moldovan, cu care am o colaborare deosebit de fructuoasă, domnului Ioan Pavel Azap, care astăzi ne-a vorbit de asemenea despre volumul meu. Mulțumesc colegilor din Cercul Literar de la Cluj, pe care Emilia îl coordonează, colegilor din Cenaclul Vox Napocensis și membrilor Cenaclului UBB, condus de poetul Ion Mureșan, unde de asemenea particip la întâlnirile care se organizează și la dezbaterile literare. Vreau doar să-i felicit înainte de a vă citi și pe autorii care alături de mine și-au lansat astăzi, mai degrabă eu alături de ei, sunt onorată să fiu aici alături de domnul Ovidiu Pecican și de doamna Emilia Poinaru Moldovan, care urmează mâine, tot în cadrul evenimentului Colorama, să-și lanseze un volum de cronici literare. Și astăzi, iată, v-a adus în fața dumneavoastră volumul de poezie, Uioara Felix. Ambele sunt scrieri confesive, așa cum autorii deja au spus, și practic din aceste volume se naște o lume pitorească, o lume a meleagurilor natale, în cazul Emiliei, iar în cazul domnului Ovidiu Pecican, o lume care se naște din lumină, din mișcare, din apele primordiale, aș spune eu, în urma lecturării poemelor. Despre Anotimpul de Mijloc nu voi mai spune mai mult decât ceea ce au spus antevorbitorii mei. Permiteți-mi să vă citesc două poeme. Primul dintre ele se intitulează In Vivo. S-a făcut de mult dimineață în Boca del Campo, unul din cartierele bine cunoscute ale orașului nostru, poreclit cu umor, tocmai pentru că rezonanța traducerii permitea acest lucru. Eu nu locuiesc în cartierul spaniol. Eu locuiesc pe o stradă unde casele nu seamănă una cu cealaltă, unde acoperișurile se supun unei geometrii difuze, față în față cu pădurea lui Binder. Eu locuiesc pe strada unde am învățat pe propria piele ce înseamnă să strângi materii vegetale pentru ierbarul școlar, să le testezi rezistența la cald în mâna groasă a bunicului Silvius. Și încă ceva, să nu îi spui niciodată bunicului că este popular. Unde acacia înseamnă salcâm. Transpirația în exces este semn de iubire. Însumezi un poem sălbatic pe care nu-l pot măcina cu dinții, grei de atâta încărcătură ontologică. Îmbătrânesc, dar iubirea întinerește în fiecare anotimp din trilogia vieții. Întineresc și iubirea înverzește și curge, scăpând muguri de sudoare pe pieile copiilor goi din tribul Acacia. Mulțumesc frumos! Vă mulțumesc foarte mult că ne-ați ascultat. Vă invităm să citiți cărțile noastre, Colorama, și în special cărțile colecției Cercul Literar de la Cluj, și să ne vedem cu bine în cele 4 zile ale festivalului. Mâine de la 3 la 4 vom mai avea încă 4 lansări în timp de o oră ale cărților noastre. Mulțumesc! Vă așteptăm și mâine!